Hai mă, mișcă-te. Mie mi-e frică. Încerc? Hai măi. Hai șobolanule. Că mergi cam încet. Uite-te în față unde calci. Nu se aude, se aude că taci. Poftim? Se aude că taci. Ce ne taci, ori? Se frică cumva și eu nu știu? Nu. A? Nu de-aia e frică. A, măi. Nu. Dar ce te uiți ca gâsca la lemne? Ce? Ce te uiți ca gâsca la lemne? Auzi tu. Ăsta nu e asigurat bine. Nu e asigurat, e foarte bine asigurat. Ba nu. Aia. Uite, trebuie că așa. Hai că ai 5 metri de sub. Ce? Ai 5 metri de sub. Ce? Doi. Nici măcar 2 nu sunt. Ui, ce pui. Ai început să te legiuni? De frică? Nu. Ha? Nu e frică. Nu? Nu de-aia e frică. Auzi că cum cade. Mai șterge mucii de frică. Hai că te dai cu nava. Tu filmezi? Cum? Tu filmezi? Nu mă uitam și eu la poze. Da, bă. Ia, după aia să vezi. Țapăn. De frică. Ce frică ție, bă. După aia ce și. Zici că cași pe ouă. Mersi frumos, ăsta a fost un compliment. Ei. Ei. Ai fost spagat. Bine, bă. Face el cum face rața și e caragios. La ce cârdu de rațe trecând sus și în jos. Hai, bă, și tu. Ai, după aia ce nivelul 1. Hai că pe de asta e mai fost. Mamă, că stremură genunchii din lemn. Hai, bă. Eu iau de la capăt. Nu bine, nu mă îndoi. Faci înapoi? Hai, jos. Hai și înapoi. Gata.